El este de altfel și cel mai popular și pot să și înțeleg de ce, datorită acestei grafici custom, care este completată de o iluminare pe alb rece și acele acestea făcute custom în culoare albastră. Ca idee, ele se pot face în absolut orice culoare vă doriți voi și configurația aceasta se poate face atât pentru motorină cât și pentru benzină, după cum puteți observa și aici. Din nou, acele se pot face în ce culoare doriți voi, dar albastru, roșu, you name it. În altă ordine de idei, acest model se poate face și cu, fiți atenți, cu iluminare dinamică în funcție de turație, viteză, depinde ce parametru vă doriți voi să influențeze culoarea iluminării. De asemenea, în cazul acestor modele se pot face să aibă și iluminarea Full RGB pe care să o puteți voi controla wireless din telefon după bunul plac. Dacă doriți o culoare mai rece, mai caldă, vă puteți alege, vă schimba după bunul plac. Model este unul iar foarte popular printre voi și anume acesta cu o grafică inspirată din cea a ceasurilor de M3, dar adaptată pentru alte ceasuri, cum ar fi acestea de diesel sau în cazul acesta cele cu fundalul gri, mai asemănător cu cele de M3, făcute cu ace roșii. Din nou se pot face cu orice culoare doriți voi la culoarea acelor și iluminarea pe alb rece. De asemenea, în cadrul acestei grafici putem să le facem blackout, adică așa mai fumuri până să le aprindeți, pentru un efect mai deosebit. În cazul acesta, ele au fost făcute cu turometrul de benzină normal, dar cu vitezometru de M3. În cazul acesta, dacă doriți să arate corect, va trebui să vi le codați pentru a vă indica corect, deoarece scala în mod normal merge doar până la 240 de km pe oră. La model are și el de asemenea o grafică foarte interesantă, zic eu, dar ce îl face cu adevărat interesant este combinația aceasta de grafic custom, acele acestea verde Kawasaki sau neon, depinde cum vreți să-l numiți, și iluminarea pe alb rece. În cazul acestui model, bineînțeles, se pot face variațiuni, că e pentru diesel, că e pentru benzină, după cum preferați. La fel, în ceea ce privește acele, se pot face pe roșu, pe galben, pe ce doriți voi. De asemenea, acest model are mai multe variații de culoare, cum ar fi pe acest galben, în completarea celor prezentate până acum. Care vă place, puteți să lăsați și voi în comentarii. Model foarte îndrăgit până acum a fost acesta în fix aceste două variații de culoare în această combinație, adică serigrafiile acestea cu grafic custom, iluminarea alb rece, ace roșii. Este un model cu care nu aveți cum să dați greș, după cum puteți vedea și voi, arată absolut superb atât pe roșu cât și pe albastru, depinde de preferințele fiecăruia dintre voi. Urmează un model cu adevărat deosebit și cred că este foarte ușor să înțelegeți și de ce. Pe lângă iluminarea pe alb rece și acele lăsate albe, ceea ce îl face cu adevărat special este această grafică cu adevărat unică. Vedeți și voi de unde pornesc acele și ce cursă au. S-a renunțat la acul de la consum instant, deoarece strica toată grafica și până la urmă cine se uită la consum când merge cu un BMW, nu-i așa? Urmează acest model pe care puteți să vedeți și voi foarte bine, nu seamănă cu absolut nimic din ce ați văzut și probabil veți vedea pe un BMW 46. Este o grafică mai atipică, dar care zic eu este la fel de frumoasă și aceasta și dă foarte bine pe orice BMW. Din nou se pot face cu acele pe orice culoare doriți voi. Făcut grafica atât pentru benzină cât și pentru motorină. În cazul de față avem varianta făcută pentru diesel. O să vă las și o poză să vedeți și cam cum arată noaptea. Cam așa se văd și noaptea. Eu zic că sunt absolut superbe și acestea. Ultimul, dar nu cel din urmă, este acest ceas custom cu o grafică inspirată după BMW-urile mai noi, cu iluminarea făcută pe alb rece și cu acele roșii, o combinație cu care nu aveți cum să dați greș absolut niciodată. După cum puteți vedea, arată absolut superb și se văd foarte bine și noaptea. Dacă ți-au plăcut aceste modele de ceasuri custom și vrei să-ți faci și tu unul, lasă-mi, te rog, un mesaj pe WhatsApp, numărul apare pe durata clipului. De asemenea, un like, share și un subscribe m-ar ajuta foarte mult și m-ar motiva să continui să postez aici toate proiectele pe care le fac sau le-am făcut.
De asemenea, te aștept și cu un follow pe Instagram sau pe TikTok, unde mă găsești cel mai activ. Până data viitoare, eu sunt Andrei de la 3 Design. Eu m-am dus, pa, pa!